Și... Hai că tu poți să filmezi acolo, da? Da. Filmezi și stilul ăla. Lasă stilul, că e cel mai tare cameraman posibil. Din magazin, eu am ieșit. Eu nu v-am văzut ca să rămas în magazin, am ieșit. Striga ăla după mine, stai că te fură ăștia. El are de toate, mai mergi, stai și cu telefonul ăla așa, știi cum trece pe lângă tine și ți l-a luat. Nu, dar n-aveam telefonul în mână. N-aveam telefonul în mână. Ținea telefonul cu piciorul când i-a zis. Nu, când am ieșit din magazin n-aveam telefonul. Până să intri, m-am luat. Trebuie să ai grijă totuși. Știu. Și din mașină ți-l ia, știi? Știu. Am fi mâna în ghinie. Și... Nu prea poate calul ăsta. E Păi bătrân și și... acolo la deal săracul ce face? Ceasă! Ceasă! De ce ăsta merge pe 7 cărări? Ochii în telefon. Să duce ora până urcăm, dracu. Uite ce frumos calale ăla. Ne-a găsit și ăsta o mărțoagă. Îmi dă toți banii. De... Păi nu, că abia a început munca, ce-ai? La 8-9. Și e 10 și 20. Eu zic de om, nu de coavă ca lumea nu poate să meargă. Păi îți dai seama. Dacă hamurile alea care le are pe el l-o freca pe undeva, Look! Now, it's like that. No! No! but why? No, here! No! Acum de ce e așa cu mine? Good horse! Time to time is a good horse, okay? Time to time. No, my coming here, 3 person, and the down here. Oh, He is old. He is old horse. He is old. yeah. This panorama here, sir. This panorama. Panorama. One here, one here. Here, one here. Here, one here. Doesn't matter. As you like. You know. Here. Da, aici ai belea Și cu căruța. Și aici nu mai vrea iară.